v-aș ruga să le deschideți la cartea profetului Osea. Vom citi primele 3 versete din capitolul 6. Osea, capitolul 6, Biblie, pagina 877. Veniți să ne întoarcem la Domnul, căci El ne-a sfâșiat, dar tot El ne va vindeca. El ne-a lovit, dar tot El ne va lega rănile. El ne va da iarăși viața în 2 zile. A 3-a zi se va scula și vom trăi, ne va scula și vom trăi înaintea Lui. Să cunoaștem, să căutăm să cunoaștem pe Domnul, căci El se ivește ca zorile dimineții și va veni la noi ca o ploaie, ca ploaia de primăvară care udă pământul. Amin. Amin. Doamne, așa te rugăm în seara aceasta, ca o ploaie de primăvară, prin cuvântul Tău, Doamne, vino și udă sufletele noastre. Amin. Să răsară din ele pocăința adevărată, îndreptare spre Tine și cunoașterea voii Tale. Doamne, Duhule Sfânt, Te rugăm, fă Tu misiunea de convingere și lucrează în inimile fiecăruia dintre noi slăvirea numelui Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locul. Mai întâi îmi exprim bucuria de a fi în mijlocul dumneavoastră această seară. Am răspuns cu drag invitației pe care fratele Teofil Potrău, păstorul bisericii, mi-a făcut-o, chiar dacă a trebuit să ajustăm puțin programul, dar cu bucurie am făcut lucrul acesta și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze întâlnirea noastră în această seară. Amin. Am venit cu inima frântă, cu povară în trupul, în sufletul meu, dar mulțumesc grupului Emaus că multe din cântările lor m-au ajutat. M-au încurajat și multe din cuvintele care au fost în cântările exprimate înaintea Domnului au fost pastile care mi-au făcut bine sufletului. Domnul să vă binecuvinteze. Aș vrea să ne îndreptăm spre Cuvântul lui Dumnezeu, că El este Cel care poate să binecuvinteze sufletele noastre în chip desăvârșit. Biblia este o carte plină de invitații. Din prima carte a Bibliei până la ultima carte găsim o mulțime de invitații. În capitolul 7 găsim o invitație interesantă. Este printre primele. Când Dumnezeu îl invită pe Noe să intre în corabie. În capitolul 22 din cartea Apocalipsa este ultima invitație. Dar invitația nu mai face Dumnezeu. Invitația este strigătul după o așteptare îndelungată a miresei, care se îndreaptă spre mirele ei drag și spune: vino, Doamne Iisuse. E biserica răscumpărată descrisă acolo, care face invitația mirelui să vină. Cum aș vrea ca această invitație să se nască, să fie și să se afișeze în inima fiecăruia dintre noi. Și plecând din locul acesta să se nască în fiecare dintre noi dorința aceasta de a-L chema pe Domnul Iisus Hristos să vină mai curând. Amin. În pasajul pe care l-am citit în cartea profetului Osea, în capitolul 6, Osea face o chemare a poporului Israel. O chemare pe care o descrie foarte simplu, dar este o chemare foarte profundă. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Ei s-au înstrăinat de Dumnezeu, s-au îndepărtat de Cel prea înalt, de Cel care i-a adus la ființă, s-au rătăcit în fără de lege și necunoaștere de Dumnezeu. De aceea profetul îi cheamă din nou și spune: haide să ne întoarcem la Dumnezeu. Haide să venim din nou la Dumnezeu. Este atât o chemare personală, făcută fiecărui membru din națiune, cât și o chemare națională. Veniți să ne întoarcem. Israel, la vremea aceea, l-a uitat pe Dumnezeu. I-a întors spatele.
Dumnezeul adevărat care i-a plămădit, care i-a adus la ființă, care le-a dat Constituția, legea și care i-a binecuvântat în mod desăvârșit. Și acum iată-i că se închină înaintea Dumnezeilor falși, înaintea zeităților din Canaan. Și invitația este o chemare la pocăință, să se lase de păcatele lor și să-și îndrepte inima spre adevăratul Dumnezeu. Veniți să ne întoarcem la Domnul, strigă din adâncul inimii lui profetul Osea spre o națiune care era cu spatele la Dumnezeu. Dragii mei, cu toate că rândurile acestea, mesajul acesta este un mesaj pentru un popor care a trăit cu 2500 de ani înaintea noastră, vă spun cu toată tăria, este un mesaj la fel de valabil și pentru noi astăzi. Cuvintele acestea sunt cuvinte care se îndreaptă și spre noi, cu aceeași autoritate și cu aceeași necesitate, atât individual cât și ca națiune. Fiecare dintre noi avem nevoie de schimbare din temelii. Dacă privim în lăuntrul nostru, dacă ne uităm în casele noastre, dacă ne uităm în națiunea în care trăim, dintr-o dată înțelegem că avem nevoie să ne întoarcem la Dumnezeu. Neamul nostru zis creștin și-a părăsit rădăcinile religioase și acum își trage seva din secularismul postmodern în care Dumnezeu nu mai are loc. L-au scos afară pe Dumnezeu din toate domeniile. Strădaniile sunt tot mai mari să-L pună în afară de orice instituție. Valorile vechi, cum era slujba, truda, efortul de a face ceva bun, simțul responsabilității, sunt elemente de domeniul trecutului. Astăzi, dacă poți să stai cu mâinile încrucișate, să vină bani dintr-o parte și alta, să lucreze alții pentru tine, asta da, se poate. Prezentul înseamnă plăcere, să te simți bine. Omul este în centrul atenției astăzi. Și aspectul acesta îl regăsim peste tot. Parcurile de distracție răsar ca ciupercile după ploaie. Cinematografele au ecrane tot mai mari ca să împie pe oameni să vină și să participe în toată desfășurarea spectacolelor care sunt acolo. Bazinele de not s-au transformat în complexe de distracție în care oferta este foarte bogată. Când spui că mergi la cumpărături, adeseori spui, mă duc să mă delectez puțin la mall. Inclusiv nevoile de care vrei să ți le împlinești s-au transformat în delectare, în încântare, în plăcere. Săpunul tradițional deja este de domeniul trecutului. Tot felul de loțiuni i-au luat locul în funcție de tenul pe care îl ai, în funcție de sensibilitatea pe care o ai, de alergia de care suferi. La benzinării nu mai vorbim. Nu mai mergi să alimentezi doar mașina. Stai să asculti ceva muzică, să mai bei o cafea, să mănânci o mâncare caldă. Știți ce se întâmplă, dragii mei? Nu produsul este important, ci a face cumpărături. Și astăzi este o presiune extraordinară. O presiune în care ești îndemnat să cheltuiești, să cheltuiești. Și când nu mai ai ce cheltui, să te împrumuți, să devii rob. Și pe urmă să te întrebi, dar ce viață este asta? Strategia pe care supermarketurile o au este una tare interesantă și vă rog să băgați de seamă lucrul acesta. Lucrurile de care ai nevoie cel mai des, n-ai să le găsești niciodată la intrare. Niciodată n-ai să le găsești la intrare. Mă duc să-mi cumpăr apă. Dar trebuie să te duci prin tot supermarketurile, abia spre ieșire, undeva dai de rafturile cu apă. Pâinea, iarăși, este undeva departe, și mezelurile, și brânza, și celelalte, iaurturi. Dar până ajungi acolo, în stânga și în dreapta, tot felul de rafturi te cheamă. Și nu ți-ai propus de acasă, nici măcar n-ai pe lista de cumpărături. Dar o vezi și, nu știu, automat, le arunci în coș. E o strategie în care suntem încercați, înrobiți. Și odată cu schimbările astea remarcate în societate, s-a observat o serie de tendințe de schimbare și în bisericile evanghelice.
serviciu divin este înlocuit cu programe generatoare de experiențe plăcute, cu interviuri cu personaje cât mai cunoscute, proeminente, care sunt moderate foarte profesional. Și asta încep să ocupe serviciile, timpul de închinare din casa lui Dumnezeu. Oferta seminariilor este foarte bogată. Cărțile creștine se vând greu. Și cele care se vând sunt cele cu povestiri, cu elemente care să te facă să te simți bine. Studiile biblice sunt marginalizate. Nu mai vorbim de cărțile de dogmatică, pentru că ele nu mai au ce căuta în societatea evanghelică. Sunt pentru un segment foarte redus de oameni și aceia când le cumpără, le studiază sau le conspectează doar când au nevoie. Migrația de la o biserică la alta este foarte normală în vremea în care trăim. Depinde de oferta care ți-o face. Rezultatul știți care este, dragii mei? Un individualism puternic combinat cu o irresponsabilitate. Doi factori care au complicații extraordinare în viața personală și în viața bisericii. Și în ultimul timp se vorbește tot mai mult de evangelizare în funcție de nevoi. Se dorește o eliminare a barierelor pentru oamenii străini, pentru cei care ne vizitează în biserică. Să fim atenți ce vorbim, ce le spunem. O gândire în direcția aceasta nu este tocmai greșită, dar trebuie să ne gândim puțin și la pericolele care urmează, dincolo de schimbările acestea. Pentru că există o orientare după nevoi care marginalizează adevărul biblic și elimină mesajul crucii. Și nu se mai predică întoarcerea cu toată inima spre Dumnezeu, pocăința din inimă. Mesajul crucii este prea sângeros, prea neatrăgător. Să le spui oamenilor că singura cale este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a murit pe o cruce, dezbrăcat, gol între doi tâlhari, că acolo este calea care s-a deschis spre împărăția lui Dumnezeu și prin trupul lui de carne putem să avem acces la Dumnezeu și este singura modalitate, dar nu e atrăgător. Este un loc care îți produce mai degrabă dezgust. Când Mel Gibson a lansat filmul Patimile lui Hristos, a primit o serie de critici din pricina faptului că a prezentat prea brutal, prea sângeros momentul vineri. Și atunci omul acesta s-a gândit ca să mai scurteze biciuirea Domnului, răstignirea Domnului și a redus filmul cu vreo 6 minute. Unghiurile din care erau anumite imagini le-a schimbat ca să nu șocheze atât de mult audiența când vizionează. A făcut niște modificări ca să fie produsul mai bine vândut și să nu mai primească atâtea critici. Dar în urmă cu 2000 de ani, Fiul lui Dumnezeu a purtat păcatele noastre în trupul său pe lemn. N-a fost nimeni acolo ca să îmbunătățească chinul și durerea, sacrificiul și starea Lui acolo pe cruce în locul nostru. N-a fost nimeni să-i scurteze batjocura care era peste El, necazul care era, durerea care era. Și era acolo din pricina mea și a dumneavoastră, din pricina omenirii întregi. Și El suporta acolo. Ăsta e mesajul Evangheliei, un mesaj în care trebuie să rămânem și un mesaj pe care trebuie să-l spunem. Pavel spune, noi predicăm pe Hristos și pe El răstignit. Ăsta e adevărul pe care trebuie să vi-l spunem. Și vreau să vă spun de la început, dragii mei, oricine ați fi, nu vreau să vă simțiți bine în seara aceasta, pentru că înaintea lui Dumnezeu n-ai cum să te simți bine. Ne uităm în Sfânta Scriptură. Și orice om care s-a întâlnit în mod direct cu Dumnezeu, care a avut vorbirea lui Dumnezeu, a tremurat și a căzut cu fața la pământ, n-are cum să stea un om păcătos, un om nevrednic, înaintea lui Dumnezeu sfânt și drept, atotputernic și măreț, zâmbind și cu fața radiind. Vedem adeseori oameni care au căzut cu fața la pământ, le tremurau picioarele. Adevărul nu mai este căutat, dragii mei. Moralitatea este aleasă după criterii, nu după mărturisirea de credință sau după convingere. Și tot mai mult se predică ce oamenii vor să audă.
Dar suntem chemați și în seara aceasta mă rog Domnului ca să mă ajute să predic ceea ce trebuie predicat. Pentru că în vremurile din urmă oamenii își vor da învățători după plăcerile lor. Îi vor gândi la urechile să audă ceva plăcut. Dar mesajul crucii nu e ceva plăcut, dar e ceva folositor. E ceva care schimbă, care transformă, care regenerează. E singura cale spre Împărăția lui Dumnezeu. Singura modalitate prin care putem să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să descoperim dragostea lui Dumnezeu. Odată ce am făcut diagnosticul nostru, al societății, nu-i de ajuns, trebuie să facem tratamentul. Nimeni nu merge la medic doar pentru diagnostic. Te duci ca apoi să mergi la tratament. Cunosc pe cineva care de ani de zile suferă de diabet. Are și aparat acasă și își face testul. Și ia și medicamentele, că se dau gratuit. Și îl întreb, le-ai luat vreodată? Nu. De ce să le iau? Deci nu mă simt bine. S-a obișnuit cu diabetul lui fără să-și dea seama că într-o zi se poate încheia viața lui. Are și aparat, își face testul în fiecare zi, are și medicamentele, că sunt gratuite. Nu? Dar niciodată nu le-a luat. Niciodată n-a făcut tratamentul. Și astfel de oameni găsim peste tot. Oameni care vin și spun, da, sunt păcătos. Atât, punct. Și a făcut diagnosticul. Am nevoie de întoarcere la Dumnezeu. Am nevoie de schimbare în viața mea personală, în viața familiei. Am nevoie de schimbarea relațiilor. Am nevoie de o altă relație cu Dumnezeu. Dar atât, punct. N-a trecut niciodată la tratament. Ei, în seara aceasta vreau să ajungem la tratament. Începând cu capitolul 6 din Osea, este o chemare la tratament, dragii mei. Ascultați. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Căci El ne-a sfâșiat, dar tot El ne va vindeca. El ne-a lovit, dar tot El ne va lega rănile. El ne va da iarăși viața în 2 zile. A 3-a zi ne va scula și vom trăi înaintea Lui. Aici este o chemare la pocăință, dragii mei. Este o chemare la smerire înaintea lui Dumnezeu, la căutarea feței Lui pentru iertare și restaurare, pentru schimbare și transformare. Pocăința nu este un cuvânt prea des auzit în societate astăzi. El descrie ceva ce nu prea găsești în societate. Pentru că exprimă părerea aceea sinceră de rău pentru păcatul care l-a înfăptuit și dorința de a părăsi păcatul. Durerea aceea profundă în lăuntrul tău și hotărârea de a ieși de acolo, din starea aceea. Descrie omul acela cu inima zdrobită atunci când a înfăptuit ceva rău înaintea lui Dumnezeu și caută să îndrepte absolut tot. Și mă rog ca în seara aceasta să pricepem asta. Pentru că ăsta este un statut al inimii, nu al vorbelor. În care vii și spui, Doamne, îmi pare rău, dar de data ce ai deschis ochii după rugăciunea ta, faci tot cum ai făcut înainte. Asta nu înseamnă pocăință, asta nu înseamnă căință înaintea lui Dumnezeu, asta nu înseamnă părere de rău. Dacă plecând din locul acesta, viața nu se schimbă, nu se transformă după cuvântul lui Dumnezeu, după legea lui Dumnezeu, aia nu-i pocăință. Pocăința este un statut al inimii, nu al vorbelor. Și Dumnezeu îl onorează. Știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Psalmul 34? Domnul este aproape de cei cu inima frântă și mântuiește pe cei cu Duhul zdrobit. Iar în Psalmul 51, jertfele plăcute lui Dumnezeu sunt un duh zdrobit. Dumnezeule, tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și mâhnită. Adică un om care se pocăiește. Omul care are o inimă plină de căință va experimenta cu siguranță o trezire spirituală, o schimbare, o transformare reală în el și în cei de lângă el. Pentru că Dumnezeu promite că El este alături de cei cu inima zdrobită să învioreze duhurile smerite și să îmbărbăteze pe cei cu inima frântă. E aici Dumnezeu care e specialistul inimilor frânte. Cred că mesajul acesta este unul de care noi avem nevoie. Cred că chemarea la pocăință este nevoie și pentru pocăiți și pentru nepocăiți. Pentru toți oamenii. Că trăim într-o vreme când este prea puțină căință și durere pentru păcat. Trăim într-o vreme când nu există acea frângere a inimii. Uneori oamenii, chiar și cei religioși, sunt gata să facă anumite schimbări de decor. Ca să pară bine.
dar nu-s gata să verse lacrimi pentru nelegiuirile lor. Și textul nostru are de-a face tocmai cu acest lucru. Să se frângă inima, să fim gata să plângem pentru păcatul nostru, să-L părăsim și să facem ceea ce Dumnezeu așteaptă. Și în seara aceasta vreau să ne uităm la 3 lucruri. La propunerea care ne-o face Dumnezeu, la planul pe care îl are Dumnezeu pentru noi și la promisiunea lui Dumnezeu. Mai întâi, propunerea lui Dumnezeu. Ascultați. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Poporul Israel avea toate motivele să-L slujească pe Dumnezeu și să-L onoreze în viețile lor, dragii mei. Nu avea niciun motiv să-L abandoneze și să meargă după Dumnezei străini. Dar ei erau un popor îndărătnic. Un popor nedisciplinat. Un popor care a desconsiderat legea lui Dumnezeu și pe Dumnezeul legii care a fost dată pe Sinai. Și fraza asta de început, să ne întoarcem la Domnul, asta vorbește de faptul că odată relația lor a fost strânsă, că a existat o relație. A fost o vreme când Israel era într-o relație strânsă cu Domnul. A fost o vreme când ei au păzit legea, au căutat fața lui Dumnezeu. L-au cinstit pe Dumnezeu mai presus de orice. Dar acum ei erau departe. Relația lor cu Dumnezeu s-a răcit. Dragostea lor pentru Dumnezeu nu mai era atât de puternică cum era la început, iar condiția lor este descrisă în capitolul 6 și 7 din Osea. Îngăduiți-mi să vă spun câteva lucruri din aceste 2 capitole. În capitolul 6, de la 4 la 11, Israel este descris ca norul de dimineață și ca roa care trece curând. Știți de ce? Pentru că dedicarea lor pentru Dumnezeu era ca roa de dimineață, care scânteia în bătaia soarelui, apoi dispărea. Câteodată te uiți frumos la aburul care iese din vas, dar în câteva clipe nu-l mai găsești nicăieri. Roa care apare dimineața pe iarbă e extraordinară, îți vine să o admiri acolo. Dar în câteva clipe când soarele apare, s-a dus. Ca norul care trece curând. Dedicarea lor era superficială și trecătoare. Ei vorbeau de bine despre Dumnezeu, dar cu inima erau departe de El. Cu buzele rosteau numele Domnului, dar cu inima lor erau departe. Și dedicarea lor pentru Dumnezeu lipsea cu desăvârșire. Oare noi cum suntem? Nu vă pun la text în seara asta, dar cred că majoritatea v-ați rugat cel puțin o dată rugăciunea: Tatăl nostru, Tatăl nostru care ești în ceruri, facă-se voia Ta precum în cer. Te-ai spus Tatăl nostru, te-ai inclus și pe tine acolo. Întrebarea este, într-adevăr este Dumnezeu Tatăl tău? Ne-am obișnuit cu cuvinte, cu formule, rostim vorbe, dar Dumnezeu așteaptă să trăim asta. Părinți dragi care aveți copii, niciunul dintre voi nu v-ați mulțumit să vă rostească copiii numele înainte altora, dar să nu vă cinstească, să nu vă respecte, să nu vă iubească, să nu vă caute. Cea mai mare durere pentru un părinte este să plece copilul, să-l uite. Și nu sunt puține cazuri în lumea asta. Sunt atât de multe mame cu inima frântă și tați care poartă durerea în sufletul lor pentru fiii lor care au plecat și nu mai vor să știe de ei. Dar gândiți-vă că noi suntem creați de Dumnezeu după chipul Lui. Și noi rostim și spunem, Tatăl nostru care ești în ceruri, dar vorbele noastre sunt departe de faptele noastre. În Osea, capitolul 7, ei sunt numit un cuptor încălzit. Asemenea, un cuptor care era încălzit toată noaptea la temperatura maximă, ca dimineața să fie gata pentru coacere. Așa erau și descriși și cei din Israel. Dar ei erau pregătiți și ardeau cu pasiune pentru păcat. Și fragmentul acesta ne vorbește despre faptul că ei erau prea curvari, erau batjocoritori și vinul era plăcerea lor. Ei s-au pregătit să ardă pentru altceva, nu pentru Dumnezeu. Pasiunea lor era alta. În Osea, capitolul 7, versetul 8, Israel este descris ca o turtă pe jumătate coaptă. Și într-adevăr asta era realitatea, pentru că Israel era copt doar pe partea pământească.
Acolo unde era păcat, compromis și vrăjmășie cu Dumnezeu. De partea cu Dumnezeu însă era rece, era necopt. În partea lui spirituală nu avea nimic valoros. Era pornit numai la rău și nelegiuire. Și dacă ne uităm în viețile noastre, oare noi cum suntem? În fiecare zi tânjim să ne împlinim ceea ce este în noi înșine. Instinctele din noi strigă și adeseori le dăm și le dăm mai mult decât trebuie. Și plăcerile din noi ne cheamă și adeseori suntem gata să le împlinim. Dar sufletul care este din Dumnezeu, pentru că atunci când omul a fost făcut din țărână și Dumnezeu a suflat duh de viață și astfel omul s-a făcut un suflet viu și purtăm în noi amprenta lui Dumnezeu. Nu suntem numai carne și os, mușchi și nervi. Nu suntem numai materie. În mod tainic Dumnezeu a pus în lăuntrul nostru ceva din El. Și acel ceva din El strigă după El. Nu se împlinește decât atunci când vine în relație cu El. Dar cum este relația noastră cu Dumnezeu? De duminică? De sărbătoare? De vremea asta care o pregătim acum în întâlniri de genul acesta? Dumnezeu vrea altceva. Vrea ca în fiecare zi viața noastră în întregime să fie dedicată Lui. Israel este descris ca un om fără putere, a cărui putere este risipită. Și înțelegeți despre ce este vorba. Un arc înșelător, care nu-și mai atinge ținta. Asta era condiția lui Israel. A fost un timp în care ei au umblat cu Domnul, l-au cunoscut pe Domnul, dar acum ei erau departe de El. Gândurile lor și sentimentele lor erau pentru altceva. Dar să nu uităm, să privim și la noi înșine. Câți dintre dumneavoastră vă mai aduceți aminte de o zi când ați fost foarte aproape de Domnul? Când ați vărsat lacrimi înaintea Lui, în asemenea fratelui Titus, v-ați dedicat viața și a spus, Doamne, Te slujesc cu toată ființa mea, toată viața. Și a spus-o înaintea multora. Și au fost lacrimi, și bucurie, și cântare, și martori din cer și de pe pământ. Și au auzit cuvintele rostite. Cum mai este dedicarea de atunci? Cum mai este pasiunea de la început? Nu cumva s-a interpus un compromis? Puterea care o ai pentru Domnul este folosită într-adevăr? Nu cumva Dumnezeu nu-și mai poate atinge ținta prin viața, prin trăirea, prin ceea ce suntem? Dacă cumva te găsești într-o astfel de situație, trebuie să recunoști că nu te afli unde Dumnezeu vrea să te afli. Și atunci provocarea lui Dumnezeu este și pentru tine. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Veniți să ne întoarcem la Domnul. Poate că mergi înainte în virtutea inerției. Poate că te-ai obișnuit într-un anumit fel, dar nu ești în clocot pentru Dumnezeu. N-ai pasiune pentru El. Și inima ta nu este așezată în întregime înaintea Lui. Chemarea este să fii la Domnul. Dacă aș fi în locul tău, n-aș mai ezita nicio clipă. Și aș răspunde chemării. Cum? Iată planul lui Dumnezeu. Căci El ne-a sfâșiat, dar tot El te va vindeca. El ne-a lovit, dar tot El ne va lega rănile. Motivul pentru care Israel este interesat acum să se întoarcă la Domnul se regăsește în aceste două cuvinte, sfâșiat și lovit. Aceste două cuvinte descriu faptul că deja Israel a trecut prin mâinile lui Dumnezeu. Și Osea, capitolul 4, primele două versete, dacă ne uităm acolo, descoperim că păcatul a devenit un stil de viață pentru Israel. Și de la versetul 3 în continuare ne spune că Dumnezeu îl va judeca pentru stilul lui de viață păcătos. Apoi, de la versetul 12 în capitolul 4, Dumnezeu este ca un leu care se năpustește asupra oamenilor păcătoși și vine cu judecata Lui. Este foarte clar din versetele acestea că Israel a plătit un preț teribil pentru păcatul lui. Dar, după cum Domnul a adus o judecată aspră asupra lui Israel din pricina neascultării, tot așa, dragii mei, vor păți cei care nu sunt mântuiți și refuză să umble în calea lui Dumnezeu. Cei care nu iau în considerare în seara aceasta, din nou, invitația lui Dumnezeu, veniți să ne întoarcem la Domnul. Biblia este foarte clară. Domnul va aduce la judecată peste viețile tuturor celor care nu trăiesc în voia Lui.
Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, în Evanghelia după Matei, vine și spune foarte răspicat: nu toți cei ce zic, Doamne, Doamne, vor intra în împărăția lui Dumnezeu, ci numai aceia care fac voia Tatălui meu. Nu-i suficient să știi anumite părți din Scriptură, anumite rugăciuni, să le rostești când ești în nevoie, atunci când ești într-o situație încurcată. Provocarea lui Dumnezeu este să ne întoarcem la El cu toată inima, cu pocăință. Primul mesaj pe care l-a avut Fiul lui Dumnezeu când a intrat în lucrarea Lui publică a fost asta: pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. N-avem dreptul să scoatem mesajul acesta, să le dăm oamenilor surogat. Dragii mei, vreau să vă spun adevărul și tot adevărul. Fără pocăință este imposibil să intri în împărăția lui Dumnezeu. Este calea trasată de Dumnezeu, de aceea El ne cheamă. Au încercat unii în vremea lui Ioan Botezătorul să o facă așa superficial. Știți care au fost cuvintele lui Ioan Botezătorul pentru astfel de oameni? Pui de năpârci. Cu alte cuvinte, șerpi veninoși. De ce încercați să fugiți de mânia viitoare? Faceți dar roade vrednice de pocăința voastră. Cu alte cuvinte, să se vadă în viața voastră faptul că v-ați pocăit. Nu doar că faceți anumite gesturi, anumite fapte, ci se vadă în mod real în viața voastră. Nu te înșela pe tine însuți, că nu vei păți nimic, că Dumnezeu e bun, că Dumnezeu nu-și va trimite creatura mâinilor sale în pedeapsă veșnică. Dumnezeu nu e bun, e foarte bun, dar Dumnezeu e drept și Dumnezeu a rostit cuvinte de genul acesta. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Asta înseamnă că sunt unii care nu cred și vor pieri. Și pierirea aceea înseamnă chin și durere, necaz pentru totdeauna, departe de fața lui Dumnezeu. Dar cei care cred din toată inima și se întorc cu fața spre Dumnezeu și se pocăiesc, vor avea parte de viață veșnică, răsplătire și binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Efectele dureroase ale judecății lui Dumnezeu pot fi văzute în viața unor oameni care s-au înstrăinat de Dumnezeu. Dacă ne uităm doar în viața unui om care a trecut prin judecata lui Dumnezeu, dar a înțeles că dincolo de judecata asta lui Dumnezeu este important să-ți întorci fața spre El. David, în 2 Samuel, capitolul 11, comite un păcat mărșav. Și asta aduce judecata peste viața lui și familia lui pentru mulți ani de zile. Bebelușul care se naște moare. Un fiu de-a lui devine rebel. Se ridică mâna împotriva tatălui său. Altul și-a necinstit sora, apoi a fost ucis de un frate de-a lui. Judecata lui Dumnezeu din pricina unui păcat. Dumnezeu iartă, dar sunt consecințe. Medicul te tratează, îți vindecă rana, dar rămâne cicatricea. Și semne care le purtăm adeseori. De aceea ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu și înțelegem lucrul acesta. Noi trebuie să înțelegem adevărul acesta, că nimeni nu poate fugi de urmările păcatului. Și atunci cel mai bine este să vii cu păcatul tău, să-l mărturisești. Și ascultați un cuvânt pe care aș vrea să nu-l uitați, să le lipiți de inima dumneavoastră. Dumnezeu este credincios și drept. Dacă ne mărturisim păcatele, El ne iartă și ne curățește de orice nelegiuire. Înțelegeți lucrul acesta? În dreptatea Lui. El ne întinde mâna și ne cheamă. Veniți aproape de mine. Mărturisiți păcatul vostru din adâncul inimii. Faceți lucrul acesta cu pocăință și căință și El iartă și curățește. Sunt două procese aici. Mai întâi este unul legal, în care El te declară nevinovat, și apoi este unul practic, în care El depărtează efectul păcatului din viața ta. Iartă și curățește. Că sunt oameni care spun: te-am iertat, dar... deci știți asta, nu? Dumnezeu nu e așa, dragii mei. Când vii cu toată inima înaintea Lui și mărturisești, Dumnezeu iartă și uită. Șterge. Nu te poți juca cu Dumnezeu. Este în Vechiul Testament un tânăr împărat care la 12 ani a venit pe tron. Numele lui este Manase.
Tatălui a fost un om credincios, un om devotat lui Dumnezeu. A făcut ce este bine, ce este drept înaintea lui Dumnezeu. A făcut reforme în țară și Dumnezeu îl laudă. După el vine fiul lui, care domnește 55 de ani în Israel, dar face ce este rău. Rău. Mi-e groază să vă spun toate lucrurile care le-a făcut. Și spune textul în Sfânta Scriptură așa, toate lucrurile astea a făcut să-L mânie pe Dumnezeu. Să-L mânie pe Dumnezeu. Știți care a fost rezultatul? A fost legat cu lanțuri de aramă și dus în Babilon. Legat cu lanțuri de aramă și dus în Babilon. Și atunci i-a venit mintea la cap. Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu că și-a adus aminte de Dumnezeu. A început să se roage. A început să caute fața lui Dumnezeu. Și-a adus aminte că nu e stăpânul care poate să facă cu viața lui orice. Și și-a îndreptat inima spre Dumnezeu. Și Dumnezeu l-a adus din nou în împărăție. Când i s-a frânt inima înaintea lui Dumnezeu. Când faci lucrurile pe care le faci ca să-L mâni pe Dumnezeu, Dumnezeu te aduce adeseori și în situații de genul acesta. Te pune în postură de genul acesta, pentru că te iubește. L-a tratat pe Manase așa pentru că i-a apăsat de el. În Noul Testament avem un om înțelept, un om care cunoștea Scriptura în întregime, era expert în interpretarea Scripturii. Numele lui era Saul. Și s-a gândit el să-i lege pe alții, pe oamenii care credeau din toată inima în Dumnezeu și își mărturiseau în mod public credința lor, să-i bage în închisoare, să lase mame plângând acasă și tați, fără ajutor. Și atunci Dumnezeu i-a ieșit în cale. Și pe când era el în drum spre Damasc, o lumină strălucește împrejurul lui și cade la pământ. Rămâne fără vedere, în neputință și Dumnezeu îi vorbește. Dragii mei, aici e dragostea lui Dumnezeu. Aici e dragostea lui Dumnezeu. Făcea tot ce putea ca să-L mânie pe Dumnezeu, prin zelul lui. Și Dumnezeu îi vorbește. De obicei, când te supără cineva, măsura care o iei împotriva lui este să-l mai vorbești cu el. Și lui Manase, Dumnezeu i-a vorbit. Și lui Saul, Dumnezeu i-a vorbit. Și asta înseamnă dragoste. Când vorbești cuiva care face toate lucrurile împotriva ta, asta înseamnă dragoste adevărată. Și Dumnezeu l-a iubit. Poate că până în seara aceasta ai făcut lucruri care l-a mâniat pe Dumnezeu. În seara asta Dumnezeu știi ce spune? Te iubesc. Te iubesc și vreau să fii al meu. Vreau să înțelegi faptul că cel care ne-a sfâșiat, cel care ne-a lovit, tot El ne va vindeca. Sunt familii care au ajuns în probleme teribile, financiare, din pricina păcatului împotriva lui Dumnezeu. Alții au îndurat boli și moarte pentru că au refuzat să se întoarcă la Dumnezeu. Dumnezeu va folosi orice metodă pentru că te iubește, ca să te aducă la Dumnezeu. Nu una, multe mărturii am auzit când au venit persoane și au mărturisit așa. Am ajuns în spital și lângă patul meu era un pocăit, care era mai bolnav ca mine, dar nu avea atâtea reproșuri, nu avea atâtea gânduri negre. Și a început să vorbească de dragostea lui Dumnezeu și de nădejdea pe care Dumnezeu poate să o pună în inima unui om. Și am înțeles că Dumnezeu m-a pus acolo, pe patul de boală, ca să înțeleg cine este Dumnezeu și cum este Dumnezeu. S-a întors la Dumnezeu. Te aduce Dumnezeu în circunstanțe de genul acesta. Am avut un vecin pe strada în care am locuit, în Târnăveni, și omul acesta își bătea joc de familia noastră. Am crescut într-o familie cu 6 copii. Și în fiecare duminică părinții ne lua de mână și ne ducea la biserică. Își lua copiii. Și treceam totdeauna pe lângă poarta lor. Ei, întotdeauna își alegea timpul în care mergeam la biserică să iasă la poartă pe un scăunel și să râdă de noi și să-și bată joc de tata și ca și copil am îndurat greu asta. Era un pantofar extraordinar, un meseriaș excepțional. Și a ieșit la pensie. Și a continuat obiceiul lui să stea la poartă și să-și bată joc. Dar într-o zi am auzit o veste. Că Nea Gheorghe a paralizat.
Prietenii care stăteau în jurul lui și cu care juca șah câteodată duminica și care stăteau lângă el și se uitau cu admirație cum își bate joc de noi, l-au părăsit. A rămas paralizat în casă cu o soție care era în vârstă și bolnăvicioasă și nu-l mai vizita nimeni. Și într-o zi tatăl meu s-a dus la el. S-a dus la el cu Sfânta Scriptură și când l-a văzut că intră în casă la el, a început să plângă. Și a spus, cum vecine? Tu pe care te-am batjocorit, pe care te-am insultat, vii la mine? A spus, da, pentru că Dumnezeu m-a iubit pe mine, m-a mântuit pe mine, am venit să spun că și pe tine te poate mântui. Și a început omul acesta, care nu putea să-și miște decât capul dintr-o parte în alta, să asculte cuvintele Evangheliei. Și acolo, pe patul de suferință, a primit în inima lui mesajul Evangheliei și a spus, cred din toată inima și acum vreau să-mi cer iertare înaintea lui Dumnezeu, să mă ierte de toate păcatele, de toate insultele, de toate vorbele rele care le-am rostit, de toate nelegiuirile care le-am făcut. Și dacă Dumnezeu mă va ridica din pat, mă voi duce la fiecare vecin de pe strada asta și voi spune că adevărata cale este calea pocăinței. După vreo 2 luni de zile am venit acasă în vacanța de iarnă și tatăl meu a spus, haideți să mergem până la Nea Gheorghe. Nu știu cine a fost el. Hai să mergem până acolo. Când am intrat în casă, mâna dreaptă și-o putea mișca, stânga nu. Cu mâna dreaptă avea un Nou Testament și cu o singură mână îl mânuia mai bine decât alții cu 2. De cum am intrat, a început să ne spună ce scrie acolo și dincolo. Avea timp și a început să învețe pe de rost, versete, capitole întregi. Și mergea mâna prin paginile Sfintei Scripturi. În 3 luni de zile, cealaltă mână a început să-i se miște. După 5 luni de zile, omul a fost în picioare, mergea greu. Și primul lucru care l-a făcut a fost să vină în biserică, să mărturisească și să facă legământ cu Dumnezeu, să spună, a fost un păcătos, un netrebnic, dar de acum sunt copilul lui Dumnezeu. Atât de bucuros îl vedeam, cum bătea cu mâna lui, greu, la poartă, să le spună la fiecare că Dumnezeu îi iubește. L-a adus Dumnezeu acolo, pe patul de suferință, ca să înțeleagă cine este Dumnezeu, să înțeleagă dragostea lui Dumnezeu. L-a lovit Dumnezeu, l-a sfâșiat Dumnezeu, dar tot Dumnezeu l-a vindecat, l-a ridicat, l-a întărit și l-a făcut să stea înaintea Lui. Pentru că te iubește Dumnezeu, te-a adus în seara aceasta aici să auzi cuvântul lui Dumnezeu, să te pocăiești, să devii un copil al Lui. Pentru că te iubește atât de mult, te avertizează, îți spune, te cheamă. Dar dacă nu o faci, poate că va fi nevoit să aplice un tratament mai dur. Ce n-ar vrea să se întâmple cu tine. Mediașul este numai la 11 km de Copșa Mică și în vremea trecută poluarea era atât de mare acolo, încât cele 2 fetițe care mi s-au născut înainte de 89 au făcut o bronșită asmatiformă încât eram îngroziți. Eram îngroziți. În fiecare lună, tratament dur. Au fost multe nopți în care stăteam cu fetițele în brațe și le țineam capul să nu cadă cumva să se sufoce. Și într-una din perioadele acelea, când fetițele mai mari îi făcea tratament injectabil, când auzea soneria, că vine asistenta să-i facă, începea să plângă. Soția nu mai putea rezista. Pleca la altă cameră, de durerea ei. Și am luat-o în brațe să îi face tratamentul. N-am să uit niciodată momentul în care s-a uitat spre ochii mei și a spus, tata, tu nu mă iubești. De ce mă ții să-mi facă injecția? Tu nu mă iubești. Lacrimi în ochi am spus, draga mea, tata te iubește. Te iubește mult de tot. Dar dacă nu-ți faci tratamentul ăsta, s-ar putea să te bolnăvești mai grav. Și să ai consecințe grave. De aceea, tata te va ține strâns ca să-ți facă injecția și tratamentul acesta îți va face bine. Câteodată Dumnezeu trebuie să ne facă câte un tratament dur. Nu ne convine, ne uităm la El și întrebăm, Doamne, de ce? De ce? De ce? De ce boală? De ce criză? De ce relații frânte? De ce necazuri? De ce dureri? De ce toate astea?
Câteodată e tratamentul lui Dumnezeu pentru noi să înțelegem. Pentru că atunci când ne vorbește frumos, limpede, clar, în sănătate, în relații bune, nu înțelege. Și atunci Dumnezeu trebuie să se poarte altfel cu noi. Care e promisiunea lui Dumnezeu? Aici este, dragii mei, ascultat-o. El ne va da iarăși viața în 2 zile. A 3-a zi ne va scula și vom trăi înaintea Lui. Dacă vom acționa într-un anumit fel, spun oamenii, atunci și Dumnezeu va fi obligat să răspundă. Cu alte cuvinte, dacă mă duc la biserică în anumite sărbători, dacă mai dau ceva, dacă mai fac de ceva, Dumnezeu e obligat să mă asculte. Așa au venit 2 oameni la templu să se închine. Și unul era fariseu, celălalt vameș. Și fariseul, capul ridicat, se uita în jur și spunea, Doamne, vreau să-ți aduc aminte, cred că ai uitat. Eu, uite-te bine la mine, 2 zile pe săptămână postesc. Am timpul meu de rugăciune pe care îl țin cu strictețe. Dau zeciuială din toate lucrurile. Îs totdeauna prezent la slujbele de închinare. Dar acum, frate Teofil, cum nu ne-am dorit așa de mult? Să dea zeciuială, să fie prezent, să se roage, să știe toate cântările, să știe toate, ne-am dorit, nu? De cealaltă parte era un om care nu îndrăznea nici măcar să ridice capul în sus. Se bătea cu pumnul în piept și spunea, Doamne, sunt un nemernic. Domnul Iisus spune, vă spun, că mai bucuros se va duce acasă omul care a plâns înaintea lui Dumnezeu, decât omul care a încercat să-și exprime el, să se arate el, să facă, să fie văzut înaintea oamenilor și a pierdut înaintea lui Dumnezeu totul. Dragii mei, ce așteaptă Dumnezeu este o inimă frântă. O religie a inimii. Asta nu înseamnă că nu suntem chemați să dăm, pentru că Scriptura spune credința fără fapte este moartă. Și să nu ne ascundem după ideea că păi nu mai dau, nu mai fac, nu mai mă mai implic, pentru că Dumnezeu se uită la inimă. Da, dar o inimă după voia lui Dumnezeu are impact asupra mâinilor, asupra picioarelor, asupra ochilor, asupra întregului organism și El va dirija tot. Israel a suferit de mâna Domnului, dar acum Dumnezeu îi promite. Cuvântul vindecă înseamnă a face sănătos pe de-a întregul. Cuvântul a lega rănile înseamnă a lega o rană, a te îngriji de ea. Dumnezeu l-a smerit, l-a lovit, dar El îi va dărui mântuire și vindecare dacă se va întoarce cu toată inima. Dacă se vor întoarce la Dumnezeu în mod personal, El promite lucrul acesta și El face lucrul acesta cu fiecare dintre noi. Dacă vom asculta glasul lui Dumnezeu, El ne va regenera, ne va schimba relațiile dintre noi. Casele noastre, familiile noastre, tot ceea ce suntem va primi un contur nou. Pentru că vindecarea și legarea este specialitatea lui Dumnezeu. Cei care sunt sfâșiați și loviți, cei care sunt afectați, vor fi ridicați. Și apoi mai spune ceva aici. Pentru că El îi va reînvia, îi va ridica și îi va face să trăiască înaintea lui Dumnezeu. Apostolul Pavel pune în alte cuvinte de Efeseni, capitolul 2. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, în care trăiați după mersul lumii acesteia. Dar, acum, Dumnezeu, în bunătatea Lui, în îndurarea Lui, în dragostea Lui, ne-a înviat și ne-a așezat prin credință cu Hristos în locurile cerești, în Hristos. Binecuvântarea este pentru cei care cred din toată inima. Și Dumnezeu îi transformă, îi schimbă. Mai mult decât orice pe lumea aceasta, dragii mei, avem nevoie de un loc și un timp în care să fim sinceri cu noi înșine. Să privim spre Dumnezeu și să înțelegem că avem nevoie de revitalizare, de schimbare și transformare. Că prea ne-am obișnuit cu viața de religie și prea puțin cu relația cu Dumnezeu. Prea ne-am obișnuit cu Sfânta Scriptură și nu mai respectăm decât atunci când avem nevoie de ea. Prea ne-am obișnuit cu venirea la biserică ca la anumite întâlniri care se fac într-un loc și altul. Din prezența lui Dumnezeu Sfânt și drept, înaintea lui Dumnezeu Atotputernic, care are putere. Avem nevoie de reînviere.
Avem nevoie de schimbare, avem nevoie de transformare, avem nevoie de revitalizare. În fiecare dintre noi și în fiecare biserică. A vorbit Domnul inimii tale în seara aceasta. A fost ceva pentru inima ta. Cuvântul lui Dumnezeu care a fost rostit a atins și mintea ta în seara aceasta. Nu te-ai săturat cumva de eforturile pe care Dumnezeu le face ca să te aducă acolo unde trebuie? Nu te-ai săturat de câte ori tot vorbește Dumnezeu, te mustră. Vrei să mai fie udată în continuare perna ta cu lacrimile, mustrării de conștiință pentru ce ai făcut? Nu vrei să scapi de asta, mărturisind, aducându-ți inima ta înaintea lui Dumnezeu și spunând doar atât: Doamne, Tu ești credincios și drept, mărturisesc ce-am ascuns atâta vreme, de soț sau soție, de copii sau părinți, de unii sau de alții, dar Tu toate le știi. Înaintea lui Dumnezeu totul este gol și descoperit și într-o zi vom sta înaintea lui Dumnezeu. Și dacă ai păcatele neiertate, grozav lucru este să cazi în mâinile Dumnezeului celui viu. De aceea, sfatul meu în seara aceasta este: vino la Dumnezeu. Vino la Dumnezeu. Dacă m-a schimbat pe mine, te poate schimba și pe tine. Îngăduiți-mi în câteva minute să vă spun ceva. Și eu am crescut într-o familie de credincioși, cu părinți care mergeau la biserică și ne duceau la biserică. Și învățam versete pe de rost, cântam, mă rugam, dar înăuntrul meu nu era nicio schimbare. Totul era aici, la nivelul acesta. Am început să fac sport de performanță și la nivel mare. Și am început să-mi placă aplauzele și medaliile și diplomele și hotelurile luxoase în care eram la vremea aceea și plimbările dintr-o parte în alta și se deschidea orizont. Când eram într-o finală pe țară, cu Biblia așezată lângă echipament, Dumnezeu le-a vorbit inimii mele. Și am înțeles atunci că toate medaliile pe care le-aș câștiga sunt nimic în comparație cu ceea ce mi oferă Dumnezeu. Am stat o clipă și m-am gândit serios și am înțeles că Dumnezeu și-a dat unicul Său Fiu să moară pentru mine ca să-mi dea cea mai mare medalie, viața veșnică. Medaliile se pot pierde. Medaliile se pot strica. Dar darul vieții veșnice pe care Domnul îl dăruiește este pentru totdeauna. Numărați dumneavoastră din 1972, de când am înțeles lucrul acesta și în seara aceea de iarnă, când am venit și am spus: Doamne, am fost ca Iona, fugind de fața Ta, neînțelegând dragostea Ta, dar îmi prăbușesc viața înaintea Ta. Dumnezeu ne-a schimbat viața și traiectoria vieții. De atunci sunt bucuros împreună cu El. Nu spun că am trecut prin necază. Nu spun că n-am avut probleme. Nu spun că n-am avut încercări. Am avut multe. Chiar și acum sunt într-o situație în care sunt greu încercat. Soția internată la spital, părinții soției împreună cu noi acasă, mama soției cu Alzheimer și ea în spital, între două. Dar vreau să vă spun ceva. Dumnezeu care este Dumnezeul oricărei mângâieri. Dumnezeu care poate să întărească orice inimă. Dumnezeu care are pace, care întrece orice pricepere. O lasă în inimă și îți dă stabilitate. Și te face să privești dincolo de necazuri și probleme. Și plutești deasupra lor. Pentru că Dumnezeu e acolo să te ajute. Nu înseamnă că Dumnezeu le dă toate la o parte din viața ta atunci când te pocăiești. S-ar putea să ai necazuri mai multe și mai multe. Dar vei învăța ceva. Să treci prin toate lucrurile acestea, privind spre glorioasa zi, în care nu vor mai fi lacrimi, nu vor mai fi suferințe, nu vor mai fi necazuri, nu va mai fi moarte, nu va mai fi noapte. Abia aștept ziua aceea și zic și eu: vino, Doamne Iisuse! Spre ziua aceea îmi îndrept inima. Te vrea tare mult să ți-o îndrept și tu. Și întoarce-te la Domnul. Și răspunde invitației pe care Domnul ți-o face în seara aceasta. Pentru binele tău și pentru binele tău veșnic. Amin. Amin.